Bună ziua, eu sunt un nou YouTuber. Acum am filmat de 2 ori, am încercat, dar tot nu a mers. Poate că nu am nici memorie, dar și 2 fete. Mereu îmi zic, dar ești nămpitul, dar ești prostul și zic toate. Dar acum le-am scos din filmare, gata. Nici să nu mai veniți în filmarea mea. Da, primul meu episod o să fie Pixel Gun. Unii poate m-au văzut. Sunt Andrei Canibalul, așa mi-am pus celălalt nume. Dar acum, iarăși, mi-aș fratele meu toate videoclipurile, că nu știu cum era pe contul lui, bla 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 bla. Dar acum facem un episod, în sfârșit. Așa, ia să dăm mai tare. Să știți, e de 2 lei asta. Aici am gol, vedeți că 1 minut 55 minute. Da, asta e de la Mobisen. Poate știți pe asistentul meu Alex, dar acum nu mai sunt. Și acum filmez. Vreau să zic că o să filmez acum, ca să-și dea seama și el. Cred că știți, asistentul meu, care mă bătu la headball, pentru că e hacker, nu piclează în gol. Eu acum o să vreau să-mi joc. O să vreau să joc asta, VNF. Cred că asta. Nu o să zic Minecraft. E un pic mai nașpa. Și da, sper să apăsați like. Hacker. Avem un hacker în echipă, ce frumos. Avem de doamne. Acolo cu bărbatul. Da, bum, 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 bum. Mă omoară ăștia. Stați să mă că e de creepy asta. Creepy. Rău. Sau inimioare. Ia, pe camera 1. Unde? Nu știu eu. Aha. Nu e nimeni. Nimeni. Ui, oh, nu. Ce? Ați văzut mai un dodat și m-a omorât? E retardat. Oh, ce de călcum. Oh, ce să mă omorât. Dar ăsta e chiar foarte bun, să știți. Bun. Ce? Ăsta e bun. Ăsta nu te atacă foarte știi. Să dea un greș. Ce mare. Lasă planta asta de 2 lei care e foarte bună. Ce toamnă a fost asta? Ia. Gata?
părerea. Match finish. Minus 8 trofei, că am fost loc 3. Știi? Pe loc, mai bun. Da, avem de ce bănuți. Da, totuși ne vom băga la un de altfel doare mai clar. În timp ce vin animatronii de la fânul a fân. Cei care am văzut înainte. Dar nu doar din care eu știu singur, mă credeți? Cum ai dat să spun. O să vin apoi și ai mei, pentru că n-are bani ca să apară zombii ăștia fără... Uite că au apărut, vedeți? Oh! Da, au venit ăsta. Chiar dacă eu știu cum știu, sunt că dacă nu, ei nu. Deci, dacă noi omorâm cu astea mai slabe, atunci, nu știu. Bă, mi-i furat blanche. Deci ăsta mi-i furat blanche. Eu fac praf. Ia. Asta, armaia e bună, dar uneori, un bebe care se joacă cu poștile și cu omoare. Hai să vedem ăștia. Nu mă mai distruge la școală. Am omorât o cica din aia, de asta nu mai încerc. Cica e foarte bună, cine știe, poate să dă 1000 de puncte și lor le scat. Trebuie să dau dinozaurul ăla. S-au dat în mine. Ia uite-se. Ăsta că de mai eu. Bine, și ăsta meu. Dar tot. Eu nu știu să mă nu. O, nu. Ai văzut că am sărit peste aia? Dar tot. Nu. Și când am sărit. Dragonel. Dar ce nu-ți plac cu tableta? N-am nicio treabă, nu? E foarte mare treaba când aveți puțin la sută cât filmați voi, pentru că cum se numește? Filmai, nu? Cam așa. E o viață, căci că dacă iau alții, până când aveți voi viață, gata, boss. Deci iau, chiar dacă așa nici ei nu mai bine. Pentru că nici ei să nu vă treacă la puncte, ca voi să faceți cine cel mai mult. Și când vă jucați pe altă mapă în care să nu fie ca să omorâți monstru, e cel mai bine să luați viața. După aceea chiar nu mai viață, eu mă asta n-avea viață, dar tot n-are nimeni cum să... Nu ăsta urât. E mort. Ui! Deci uitați mai ce șmecher. Niște bănuți. Normal. Cea mai bine. Mereu cred că ies, pentru că tableta e 14. Eu vreau să pun asta.
Deadmatch. La locul cu fantome. Stați liniști. Fantoma vă omoară. Aici voi sunteți ca și cum toți sunteți adversari. Nu e nicio echipă, nici nimic. Deadmatch. Normal. Deadmatch. Iar acum eu spun. Mai întâi îndubare. Deci când cumva când vedeți unul, voi mai fugiți uneori. Deci ce-ai făcut? Dar eu nu-i văd viața, nu ca la FNAF-ul acolo. Adică nu pot să-i văd viața. Pentru că acum l-ați văzut? Aici e bani. Știți? Acesta? Hacker! De un cub de ăștia, dar e Alex. Cred că știu ceva mai țin el. E Alex. Nu s-o baie. Unde-i baia? Trebuie să fac treaba mare. Uite-l pe ăla care mă omoară. Uitați-vă, uitați-vă! Așa, eu plec. Ce, Doamne! Să-ți gândești numai. Ce-ți gândești? Ia de ce-ți eu mereu știu. Uitați cum ai nimic. Gata. Și Doamne are. Slabaie? Slabaie? Loc, băi. Soi. Nu mai pot, nu mai pot, nu mai pot. Leon. Vedeți când mai am bun. A făcut treabă mare. O să ne bată. Când vede cineva e rău. Leon, mai pot. M-am așa s-ar mort. Ia. Am murit singur. Am avut arma aia, vă omoară din ce să mă mai bun la deadmatch. Întâi și mai facem o rundă din asta ca să vedeți cum e, că și cu asta o să vă ofer. Mai... Nu, nici cu asta. Ca să mai vedeți voi. Da, cam atât cu acest episod. Nu încheiem episodul. Să dați like și basta.